A fost restrângerea stratului de ozon un pericol? Ce s-a întâmplat de atunci și ce va urma pe viitor? Hai să vedem cât de fragilă este planeta și câtă grijă trebuie să avem de ea. Casa în care locuim este locul cel mai drag nou. Prin grija părinților ne dă iluzia siguranței absolute, până când un cutremur neașteptat destramă brusc acel paradis. Pământul este o astfel de casă, pare atât de mare încât nu poate fi afectat de om. Și totuși, 99% din atmosferă se găsește la mai puțin de 30 de kilometri deasupra. Este astfel foarte influențabilă. Oxigenul pe care îl inspirăm este o dovadă directă. Plantele l-au pus acolo. Azi, tehnologia omului se apropie de puterea biologiei. La o valoare de 0,6 pe scala Kardashev, nu e de mirare că atmosfera poate fi afectată semnificativ de tehnologia dezvoltată de civilizația umană. Un exemplu este degradarea stratului de ozon. Atmosfera Pământului reprezintă învelișul gazos care protejează viața acestei planete. Atmosfera este dispusă în mai multe straturi, care se disting în funcție de altitudine, de presiune și de temperatură. În ordinea creșterii altitudinii, ele sunt troposfera, stratosfera, mezosfera și ionosfera. Ozonul sau O3, oxigen 3, este un compus gazos prezent atât în stratosferă cât și în troposferă. Ozonul din stratosferă este format la altitudini cuprinse între 10 și 50 de kilometri, acolo unde molecule de oxigen sunt disociate la interacțiunea cu radiația ultravioletă ce vine de la Soare. Atomii de oxigen se recombină cu molecule de oxigen și conduc la formarea ozonului, aceste procese chimice fiind cunoscute sub numele de ciclul Chapman. Pentru noi, stratul de ozon este foarte important. El protejează organismele vii de radiațiile ultraviolete. Expunerea organismelor vii la astfel de radiații pentru durate mari de timp are consecințe grave, precum arsuri tegumentare, cancer de piele, creșterea sensibilității organelor vizuale. Știm asta de la mare, trebuie să folosim cremă de protecție solară. Pentru a înțelege cât de bine ne protejează stratul de ozon de radiația ultravioletă, să privim graficul următor, care ne arată spectrul luminii care vine de la Soare. Pe axa orizontală este lungimea de undă, iar pe cea verticală, intensitatea. Cu culoare portocalie, vedem cum arată spectrul luminii care ajunge de la Soare la marginea de sus a atmosferei. O parte din aceasta este absorbită. Cu linie neagră, continuă, vedem câtă lumină mai rămâne și ajunge la suprafața Pământului. Restul este absorbită. Ce ne interesează pe noi este partea din stânga jos, între 200 de nanometri și 300 de nanometri, unde este radiația ultravioletă. Vedem aici cum curba neagră este aproape de zero, adică nu mai ajunge aproape deloc radiație ultravioletă la Pământ. Suntem protejați, iar acest lucru se datorează specific absorpției radiației de către stratul de ozon. Stratul de ozon a devenit un subiect de maximă importanță în comunitățile științifice, odată cu descoperirile realizate în 1985 de către cercetătorii britanici ai agenției British Antarctic Survey. Măsurătorile stației Halley Bay au evidențiat o scădere semnificativă a concentrației de ozon stratosferic de aproximativ 45% în zona Antarcticii în sezonul de primăvară, septembrie-noiembrie, așa cum au estimat cu un deceniu mai devreme și cercetătorii Molina și Rowland în anul 1974. În acest grafic se vede mai bine. Pe axa orizontală sunt anii, iar pe axa verticală concentrația medie a ozonului deasupra Antarcticii în unități Dobson, aproximativ 1 ppb, adică o parte la 1 miliard. Vedem cum, între anii 1960 și 1990, concentrația a scăzut de la 300 de unități Dobson la aproape 150, adică aproape o înjumătățire a concentrației. Substanțele responsabile de degradarea stratului de ozon din stratosferă erau clorofluorocarbonii, CFC-urile, compuși organici gazoși cu timp de viață ridicat la nivelul troposferei. CFC-urile erau fabricați încă din anii 1930 și utilizați ca freoni pentru sistemele de răcire și ca agenți de dispersie a aerosolilor, în spray-uri. Curenții atmosferici transportau aceste substanțe la altitudini ridicate, 10-40 de kilometri, acolo unde, prin interacțiunea cu radiația solară, eliberau atomi extrem de reactivi față de moleculele de ozon. În 1987 a fost adoptat un protocol internațional
ci avea ca scop limitarea și eliminarea din uz a CFC-urilor utilizate până atunci în sistemele de răcire ca refrigeranți. Ei nu mai sunt fabricați și utilizați la scară largă niciunde în lume. Însă, acțiunea lor distructivă asupra stratului de ozon poate fi resimțită și în zilele noastre. Să mai privim odată graficul. Vedem cum, din 1990, după adoptarea protocolului, scăderea stratului de ozon a fost blocată. Mai mult, stratul de ozon începe să își revină. Dacă nu intervin alte probleme, este de așteptat ca stratul de ozon din zona Antarcticii să revină la concentrațiile înregistrate acum 4 decenii, abia în anul 2075. Asta pentru că echilibrele fotochimice care se stabilesc în stratosferă conduc la regenerarea lentă a stratului de ozon. Există limitări ale acestei estimări, deoarece nu sunt considerate fenomenele extreme declanșate de schimbările climatice care pot altera aceste echilibre atmosferice. Graficul acesta mi se pare unul din cele mai bune exemple pentru atitudinea oamenilor de știință. Este adevărat că știința a adus adeseori și efecte secundare negative, de cele mai multe ori pentru că acestea nu erau cunoscute. Atunci când au descoperit problemele, oamenii de știință nu au tăcut, ci ei au fost primii care au luat atitudine. Încălzirea globală este un exemplu. Desigur, ne-am dorit să avem o dezvoltare cât mai curată, o știință fără erori și sigură, dar acest lucru este rareori posibil în practică. Cu toate filtrele și cunoștințele avute, se mai întâmplă și astfel de cazuri. Înseamnă asta că trebuie să oprim cu totul dezvoltarea științei? Vă las pe voi să răspundeți în comentarii. Chiar dacă stratul de ozon începe să se refacă, lucrurile nu stau perfect. Claudiu Roman, care este asistent de cercetare științifică la Institutul de Cercetări Interdisciplinare al Universității Alexandru Ioan Cuza din Iași și care m-a ajutat la acest video, ne dă câteva exemple. Astfel, ultimele date evidențiază o scădere a concentrației ozonului aflat la altitudini cuprinsă între 12,5 și 22,5 km în zona tropicală, independentă sezonier, scădere evidențiată pentru mediile din anii 1980, 1990, 2000 și 2010 și cuprinsă undeva între 25% și 86% față de media estimată a anilor 1960. O diminuare semnificativă de 79% a concentrației de ozon stratosferic a fost determinată pentru trimestrul septembrie-octombrie-noiembrie, primăvara antarctică anului 2000, la altitudini de 16-18 km între tropicul Capricornului și ecuator. Ne putem întreba, ce activități antropice făcute de om pun astăzi presiunea cea mai mare și modifică consistența stratului de ozon? Compuși organici alifatici saturați, care au un componenți atom de clor sau brom, prezintă un potențial ridicat de distrugere a ozonului stratosferic. Acești compuși de sinteză sunt rezistenți la acțiunea oxidanților atmosferici, dar sunt predispuși de a se descompune sub acțiunea radiațiilor ultraviolete și de a pune în libertate atomi reactivi de clor și brom, care degradează apoi moleculele de ozon. Există mai multe scenarii în acest sens, având în vedere că există un palier larg de incertitudine atribuit fenomenelor extreme, situațiilor geopolitice mondiale, întârzierii aplicării politicilor verzi de către guvernele marilor țări poluatoare. Scenariile dau în prezent o imagine incompletă privind evoluția stratului de ozon în următorii 50 de ani. De exemplu, un astfel de scenariu constă în erupțiile vulcanice, care eliberează în atmosferă particule cu conținut ridicat de sulf și halogeni. Un model realizat pentru a estima impactul erupțiilor vulcanice a evidențiat că un astfel de eveniment poate conduce pe termen scurt la o scădere a concentrației ozonului stratosferic de până la 14% față de valorile înregistrate în prezent, scădere care este dependentă de raportul dintre cantitatea de halogeni, măsurată sub formă de acid clorhidric, și cantitatea de dioxid de sulf. Un alt scenariu, mai improbabil, vizează o explozie de raze gamma în galaxia noastră la o distanță de câțiva kiloparseci. Explozia poate avea consecințe cu impact serios asupra stratului de ozon. În acest scenariu sumbru, 38% în medie și izola până la 74% din totalul de ozon stratosferic va dispărea pe durata evenimentului cosmic, în termen de doar câteva zile. Cunoștințele actuale despre acest compus indispensabil vieții pe Terra, ozonul, sunt vaste, dar nu știm tot. În acest moment, există în continuare o serie de evenimente extreme asociate unor scenarii care pot conduce la degradarea stratului de ozon și pe care cercetătorii le investigează utilizând algoritmi de calcul și predicție. De asemenea, cercetătorii din domeniu evaluează în mod constant efectele noilor solvenți de sinteză verzi
și a compușilor organici volatili biogeni, rezultați ca urmare a stresului oxidativ la plante în contextul schimbărilor climatice, asupra chimiei atmosferei și a fenomenelor de transport atmosferic. Ce învățăm din toate acestea? Că atmosfera este un lucru fragil, în ciuda aparenței faptului că este pentru noi foarte mare și că, atunci când este nevoie, oamenii se pot aduna să repare lucruri stricate chiar de ei. Doar că efortul acesta trebuie menținut în continuu. Dragi prieteni, dacă sunteți interesați de acest subiect, voi lăsa în descriere câteva materiale cu o tentă mai tehnică. Vă mulțumesc pentru vizionare și mulțumesc membrilor care ne ajută aici și pe Patreon. Dacă nu te-ai abonat încă la canal, o poți face chiar acum apăsând acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură și vă doresc numai de bine. La revedere!